Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Într-un numele Domnului, Sfințite Părinte, paroc, binecuvântați ca să rostesc cuvânt de învățătură. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește și ne mântuiește pe noi. Amin. Preacucernici părinți și iubiți credincioși, cu ajutorul lui Dumnezeu ne aflăm în duminica dinaintea praznicului înălțării Sfintei Cruci. Duminică în care cu toții la momentul potrivit al Sfintei Liturghii am luat aminte că s-a citit pericopa evanghelică de la Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan, capitolul 3, versetele 13 până la 17, una din cele mai scurte pericope evanghelice, de doar 4 versete, însă una dintre cele mai profunde pericope evanghelice, fiindcă din ea reținem un fragment din dialogul, din convorbirea pe care Mântuitorul nostru Iisus Hristos a avut-o cu Nicodim, un dregător înțelept, cărturar, care îl urmărea și îl urma pe Mântuitorul nostru Iisus Hristos și care era impresionat și mișcat de toată propovăduirea, mărturisirea și activitatea misionară a Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Și care a căutat și iată a și reușit, pentru că Hristos l-a simțit, l-a văzut, îl știa, ca unul care este doctorul tuturor inimilor și a tuturor trupurilor și sufletelor noastre, ca el, Nicodim, să aibă această binecuvântată ocazie și folositor prilej de a se întâlni cu Hristos și de a convorbi, de a dialoga cu El. Și vă recomand, când aveți timp și răgați de 7 minute, să citiți tot capitolul acesta, 13, pentru a vedea și a înțelege întreaga discuție, întregul dialog dintre cei doi, dintre Mântuitorul nostru Iisus Hristos și Nicodim, și care vă va folosi mult și vă va impresiona și vă va mișca adânc, pentru că este unul grăitor și zilitor. Și în aceste 4 versete, care întotdeauna se citesc în duminica dinaintea înălțării Sfintei Cruci, vedem cum Mântuitorul, între altele, îi spune lui Nicodim că iată, precum Moise odinioară a ridicat șarpele în pustie, așa și Hristos, Domnul, Fiul omului și al Domnului, trebuie să se înalțe. Să înalțe crucea, să se înalțe pe cruce pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire, jertfindu-se pe ea. Pentru că Dumnezeu atât de mult a iubit lumea, încât l-a trimis pe unicul Său Fiu ca pe aceasta să o izbăvească și să o mântuiască, jertfindu-se pe cruce în acest sens sau cu acest scop, din acest motiv. Și iată, Nicodim, la începutul dialogului lor, se adresează Mântuitorului: Rabi, știm că ești de sus, că nimeni, dacă n-ar fi de sus, trimis de Dumnezeu și de la Dumnezeu, n-ar putea face toate câte tu le faci și le înveți. Și iată, trecând peste câteva versete și pasaje, Hristos spune: nimeni
nu s-a suit la cer decât cel care a coborât din cer și cel care este Dumnezeu, Fiul omului trimis din cer pe pământ, ca pe om să-l mântuiască, să-l zidească și să-l desăvârșească. Și iată, Dumnezeu l-a trimis pe Fiul nu ca să judece lumea, nu atunci, ci la a doua sa venire, la judecata universală sau obștească, la sfârșitul lumii, ci atunci l-a trimis ca El și prin El să se mântuiască lumea. Din marea iubire a lui Dumnezeu, nesfârșita iubire a lui Dumnezeu față de noi oamenii, El, preocupat fiind de mântuirea și de salvarea, sfințirea, ori de săvârșirea noastră. Și iată, Mântuitorul Iisus Hristos amintește, cum spuneam, despre Moise, care în Vechiul Testament a ridicat un șarpe de aramă căruia cei care se închinau, bolnav fiind, se tămăduiau, se vindecau. Acest șarpe în pustie, din aramă, preînchipuind Sfânta Cruce, pe care, cum spuneam, se va răstigni Hristos și care, din obiect de tortură și de ocară, va transforma în obiect al iubirii sale jertfelnice, milostive, sfințitoare și mântuitoare. Și la care cruce noi, dacă ne vom raporta și cu ea ne vom însemna și închina, și noi ne vom tămădui precum odinioară cei care erau în vremea lui Moise, acolo în pustie, bolnav fiind și pentru care El a ridicat acel șarpe de aramă, pe care îl vedeți că simbolizează vindecarea sau tămăduirea ca medicament, ca alifie, fiindcă îl vedeți inscripționat pe la farmacii, bunăoară. Tocmai de aceea, pentru că și în medicină, acest simbol, acest lucru, acest șarpe, acest lucru simbolizează vindecarea sau tămăduirea. Așadar, pentru noi creștini, Sfânta Cruce este și simbol, este și obiect de cult, sfințit și sfințitor, este și semn cu care noi ne însemnăm și cu care noi ne închinăm, dar este, dacă vreți, și modul nostru de a trăi și de a viețui. Simbol al creștinismului, așa cum fiecare religie are un simbol. Apoi, obiect de cult, pentru că vedem Sfânta Cruce la orice slujbă, la toate sfintele slujbe. Sfințit și sfințitor, cu El binecuvântând slujitorii sfintelor altare. Pe El, pe ea, pe acest obiect, pe Sfânta Cruce, având-o noi în casele noastre, în bisericile noastre, așezată la loc de mare cinste. Și este, cum spuneam, și modul nostru de a viețui și de a trăi. Aici apar multe frământări, gânduri și întrebări. Căci Hristos în alt loc spune: cel ce voiește să vină după mine, să-și ia crucea sa și să-mi urmeze mie. Deci, fiecare dintre noi avem o cruce. Mai mare sau mai mică, mai grea sau mai ușoară. Veți întreba, de ce trebuie să avem fiecare o cruce? Pentru că suntem urmașii lui Hristos și că El este Cel care a purtat-o Cel din tâi și El a făcut-o nu pentru El, ci pentru noi. Pentru că așa este așezată viața omului pe pământ, să fie încadrată sau rezumată și conținută în cruce. Crucea să fie modul său de viață și de viețuire cu adevărat. De ce?
Pentru că numai astfel, prin cruce, prin moarte, putem ajunge cu toții la înviere, așa cum s-a jertfit, a murit și a înviat Hristos.